Bună seara, puișor. Ești gata să asculți povestea? Atunci vino repejor mai aproape, căci astăzi am să-ți spun o întâmplare cu un iepuraș. Plimbându-se odată prin pădure, iepurile văzu lupul fără coadă. Porni pe urmele lui și găsi coada lupului în capcană. De-abia dovedi iepurile să o scoată, că bârfitoarea cu țofană se și năpustea asupra lui. De unde ai luat coada asta, iepurilă? I-am smuls-o lupului, minți iepurile. Cum de-ai îndrăznit? Se miră coțofana. Foarte simplu. Azi dimineață m-am bătut cu surul și că n-a vrut să mă salute primul. L-am lovit de două ori și l-am doborât la pământ. Când l-am prins a chelfăna, așa cum știu eu, a început să mă roage: nu mă bate, iepurașule. Și eu, fiind bun la inimă, i-am dat drumul, dar coada am smuls-o ca amintire. Nu trecu mult timp și coțofana trâmbiță toată pădurea despre curajul iepurelui. Iepurele i-a smuls lupului coada, am văzut cu ochii mei. Fiarele au crezut. Și cum să nu creadă dacă iepurile umblă prin pădure fluturând coada de lup și apărându-se cu ea de țânțari? L-au poreclit pe iepure, smulge coadă. Și au început a-și ascunde cozele de el. Cel mai tare se neliniștea vulpea. Coada mea nu poate fi comparată cu altele. Să pierzi așa mândrețe de coadă. Într-o zi, vulpea îl întâlni pe urs. Să fugi, moș Martine, din pădure, până smulge coadă nu ne-a rupt cozile. Nu, dar mie n-are ce-mi rupe. Coada mea e așa de scurtă, răspunde ursul. Eu mai bine am să rog iepurile să-l sperie pe grivei din sat. Latră toată noapte și nu pot dormi. Fii pe pace, o fac și pe asta. Îi promise smulge coadă ursului și se porni spre sat. Sărmanul grivei, se băicărau fiarele, va rămâne fără coadă. Dar nu zăbavă, iepurile se întoarse în pădure, nici viu, nici mort. Tremura ca varga și se gângăvea. Ce-ai pățit, urechilă? Spune, l-au înconjurat fiarele. Nu înțelegi, îmi spune clar. O pocitanie, rosti în sfârșit iepurile. Ce pocitanie? Se alarmară fiarele. Unde-i? Dar smulge coadă era într-atât de speriat de cineva că nu putea lămuri nimic. Își adună cu chiu cu vai toată îndrăzneala și cu lăbuța tremurând desenă pe o piatră curcanul. Fiarele au înțeles cine ne merise în cale și de unde se speriase. Dar porecla de smulge coadă așa și i-a rămas. Uite, asta-i povestea, dragul meu. Ai înțeles ce înseamnă să te lauzi numai că ești viteaz, dar să nu fii într-adevăr? Ei, dar acum e târziu și trebuie să dormi. Noapte bună! Somnoroase păsărești,